Și dau dreptate lui Gheorghe Piperea, profesorului Gheorghe Piperea, europarlamentar aur, care spune așa, el pune niște întrebări. Legitime, absolut. Legitime, întrebări legitime. Cine e beneficiarul în contractul de 196 de milioane de euro? Păi, ce va face acest beneficiar cu sistemul de cyber security ghidat de inteligență artificială fabricată de firma Secu? Secu, înțelegeți ce e Secu? Secu, securitate. Digi România. Ne va urmări și suspecta pe toți? Ne va da jos de pe net, din social media, imediat ce devenim suspecți sau mai ales critici ai sistemului? Va sofistica și securiza regula anulării alegerilor când rezultatele nu convin așa zisului stat de drept? A evaluat cineva capacitatea furnizorului Secu, Digi România, de a se feri de hackerii ruși, iranieni sau nord-coreeni?